39, mai presus decât Hercule. Continuându-și expediția, trupele lui Alexandru cuceriră încă două cetăți, Ora și Bazira, pe care, ca și pe Masaga, regele macedonean le transformă în curând în puncte fortificate care să asigure spatele oștilor sale aflate în plină înaintare. Dar mulți băștinași din cetățile cucerite se refugiară pe uriașa stâncă a Ornos, care se înălța cutezător pe unul din cei mai înalți munți din acele ținuturi. În vechime se spune că nici Hercule nu izbutise să pună stăpânire pe această stâncă și de atunci ea era socotită ca de necucerit de puterea omului. Alexandru se hotărâ să încerce și el. Dar mai înainte ocupă fără împotrivire cetatea Peucelaotis, așezată aproape de vărsarea râului Copen în fluviul Indus, precum și alte câteva așezări mai mici de pe țărmul drept al aceluiași fluviu. Acum toată regiunea muntoasă de la miază noapte de Copen, cu excepția fortăreței Aornos, se afla sub stăpânirea macedoneană. Primind denumirea de India de dincoace de Indus, noul ținut avea să devină o nouă satrapie a imperiului pe care Alexandru îl crea acum cu sabia. Regele macedonean își așeză tabăra în apropierea semeței stânci. De altfel și numele ei, Aornos, pe care îl dădură macedonenii, însemna locul pe care nici pasărea în zbor nu-l putea atinge. Masivul stâncos se ridica spre cer drept ca un con înconjurat jur împrejur de prăpăstii abrupte, colțuroase și foarte adânci. Oamenii din partea locului care veniră să se supună lui Alexandru îi arătară locurile pe unde totuși ostașii, cățărându-se cu grijă, ar fi putut să se ridice spre înălțime. Un detașament de sub conducerea lui Ptolemeu apucă pe o potecă ce urca pieptiș și fără a fi zăriți de indieni, reușiră să se urce până la o anumită înălțime pe care o întăriră cu palisade. Aici aprinseră un foc prin care îi semnalau lui Alexandru locul unde se aflau. A doua zi, regele macedonean porni chiar el cu un corp de trupe spre vârf, dar încercarea sa dădu greș. Războinicii băștinași, după ce respinseră pe rege, începură să atace și locul pe care Ptolemeul fortificase. Acesta doar cu mare greutate reuși să păstreze poziția. În timpul nopții, Alexandru însă aduse lui Ptolemeu la cunoștință că a doua zi va ataca din nou, cățărându-se pe un loc apropiat de acela pe care el, Ptolemeu, îl întărise cu palisade. Să aștepte, îi spunea Alexandru, și să păstreze cu cea mai mare grijă fortificațiile câștigate fără a ceda nicio palmă de stâncă. A doua zi, Alexandru cu ai săi relua ascensiunea. Indienii coborâră puțin din vârf pentru a arunca pietre, sulițe și proiectile asupra macedonenilor. Ostașii lui Alexandru reușiră însă să ajungă până la înălțimea ocupată de Ptolemeu, cu care făcură joncțiunea. Cu forțele unite, Alexandru încercă un atac, dar atacul eșuă ca și cele anterioare. Atunci Alexandru hotărâ să încerce imposibilul. Între poziția pe care o dețineau trupele sale și fortăreața aflată pe înălțime, se întindea o prăpastie îngustă. Alexandru porunci ca ea să fie astupată. Arbori tăiați fură aruncați în prăpastie, apoi stânci. Valul astfel construit începu să se înalțe tot mai mult, unind poziția lui Alexandru cu temelia stâncii pe care se ridica fortăreața naturală. Se lucra cu mult sârg. Alexandru era pretutindeni. Dând tuturor exemplu, el găsea în același timp câte un cuvânt potrivit pentru ostașii săi, pe care deopotrivă îi lăuda și îi încuraja. La început, indienii își bătură joc de strădaniile ostașilor lui Alexandru. Apoi încercară să le îngreuneze munca aruncând pietre și buștene asupra lor. Totul era însă zadarnic, căci valul se ridica văzând cu ochii. După ce fu ridicat cât era nevoie, au fost aduse catapultele care începură să arunce în sus sulițe și pietre împotriva apărătorilor fortăreței. Stânca din apropierea acesteia, având o înălțime aproape egală, fu cucerită de un grup de ostași în fruntea cărora se afla chiar Alexandru. Înspăimântați de realizarea macedonenilor, indienii propuseră lui Alexandru să-i predea fortăreața naturală dacă vor cădea de acord asupra condițiilor de pace. Era însă o stratagemă prin care indienii urmăreau să câștige timp pentru ca noaptea să coboare pe celelalte versante, pe poteci ascunse și să se împrăștie. În aceeași noapte însă, Alexandru cu vreo 700 de soldați de elită se cățără cu ajutorul funiilor, cu care se ajutau unii pe alții, până în vârf, unde apărătorii tocmai se pregăteau de plecare. Mulți băștinași fură omorâți în luptă, iar alții se prăbușiră în prăpastie căutând să-și afle mântuirea,
coborând în vale pe potecile nesigure ale stâncii. Astfel reuși Alexandru să pună stăpânire pe inexpugnabila fortăreață naturală pe care nici legendarul Hercule, potrivit credințelor oamenilor de atunci, nu o putuse cuceri. După ce lăsă aici o mică garnizoană, Alexandru, continuându-și expediția, ajunse la o altă cetate a asacienilor, Dirta, pe care fratele lui Asacanos, cu o mare armată, o părăsise la vestea apropierii macedonenilor, îndreptându-se spre răsărit. De teama lui Alexandru, oștirea a trecut dincolo de fluviul Indus, unde soldații, în plină debandadă, se răzvrătiră împotriva șefului lor, ucigându-l. Drept mărturie, capul fratelui lui Asacanos fu adus lui Alexandru, care încetă să mai urmărească trupele dezorganizate.